livrare gratuită la o adresă potrivită. Am o inimă de dat și o expediez imediat cu livrare gratuită la o fată care o merită. Caut destinator pentru inima mea, oriunde în lume s-ar afla. Nu contează locul nici distanța, o trimit și până în Franța. Caut destinator pentru inima mea, oriunde în lume s-ar afla. Nu contează locul nici distanța, o trimit și până în Franța. Am o inimă de dat și o expediez imediat cu livrare gratuită la o adresă potrivită. Am o inimă de dat și o expediez imediat cu livrare gratuită la o fată care o merită. Caut destinator pentru inima mea, oriunde în lume s-ar afla. Nu contează locul nici distanța, o trimit și până în Franța. Caut destinator pentru inima mea, oriunde în lume s-ar afla. Nu contează locul nici distanța, o trimit și până în Franța. Am o inimă, dar de fapt e jumătate din ea, și de asta aș vrea să o trimit undeva la cineva care are să-mi dea jumătatea ce lipsea. Am o inimă, dar de fapt e jumătate din ea, și de asta aș vrea să o trimit undeva la cineva care are să-mi dea jumătatea care-mi lipsea. Caut destinator pentru inima mea, oriunde în lume s-ar afla. Nu contează locul nici